Scuze. Bună, sunt Sofia Cheia și azi voi face iarăși un episod de gaming. Biluțele, uitați, dacă apăs se mișcă biluțele, mă rog, nu despre asta e vorba. Și vom încerca să jucăm Minecraft Pocket Edition. Și vă rog de data asta să-mi scrieți în comentarii, vă rog, că nu știu ce video să mai fac. Aha. Așa. Să vedem. Deci, da, asta am și o vilă de lemn, doar că mai am o vilă care nu e vilă de lemn și mai faină e vila decât vila de lemn. Pentru că e puțin mai performantă. Mai performantă. Da, puțin. Așa. Stați să nu se audă nimica. Ați vrea arăta ce... da. Și dacă vă faceți upgrade, veți primi un totem din asta și pe 8 de Enderman, un ochi de Enderman și o perlă de Enderman care face asta. Poate ne portează unde o aruncați. Acolo mă teleportează. Fix unde o arunc. E foarte fain. Puc. Tare. Deci, așa. Și să începem cu prezentarea căsuței. Bă, urât de aici. Urât mare. Așa. Deci, aici e biblioteca, doamne, bucătăria. Și e o chestie în asta, e ca un fel de frigider, dar că n-am mai putut să pun și ușă, nu m-a lăsat. Dacă vreți să vă arăt cum să faceți o chestie din asta, să-mi scrieți în comentarii. Așa, aici încerc să dau niște mâncare. Masa. Iar aici e sufrageria. Așa. Aici e baia. Cu un duș mai urâțele. Cred că torța asta nu e prea bună așa. Nu. Dacă încercați să spargeți cu perla de Enderman, nu vă va ieși. Trebuie să spargeți fără perla de Enderman în mână. Cu greu îl puteți sparge. Așa, mai bine acum. Și să urcăm la etaj, sus. Hai sus, auci. Hai sus. Camera mea cu laptop performant. Și aici am niște lame care urlă într-una. Bă, ce faci? Doamne, dă-te jos, dă-te. Mă rog, așa. Aici au și un coraș și apă, tot ce le trebuie. Bine. Și ultima chestie, piscina. Și asta a fost tot. Stai să vă arăt cum se vede de afară, de aici. Se vede fain. Și dacă vreți să vă arăt episoade, cum să mai faceți diferite chestii care le aveam eu prin casă, să-mi scrieți în comentarii. Doar că nu o să vă arăt cum să faceți casa întreagă, că nu mai fac una nouă. Și sper că v-a plăcut și la revedere! Pa, pa!